Alertă și printre locuitorii județului nostru. Cutremurul de luni a fost resimțit în toate localitățile hunedorene. Oamenii s-au speriat, dar important este că, deși fenomenul a fost destul de puternic, foarte mulți oameni nu s-au panicat. Pe rețelele de socializare au apărut o mulțime de comentarii, dar și imagini care arată impactul asupra locurilor. Cutremurul cu magnitudinea de 5,2 grade s-a produs luni la ora 16:58 de minute în Oltenia, Gorj. S-a simțit puternic și în județul Hunedoara. Oamenii, în special cei care locuiesc la etajele superioare, povestesc că au simțit cum patul sau scaunele se legănau cu ei din cauza cutremurului. Cu toate acestea, mulți au rămas calmi. Ați simțit cu tremurul? Da, dar foarte puțin. Și o vază s-a dus un pic în geam, dar nu foarte, fracțiune de secundă numai. V-ați speriat? Nu. Nu, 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 nu. Și ce ați făcut când ați văzut că este cu tremur? N-am apucat să mă scol de pe pat, adică nu de pe pat, de pe scaun, să mă duc sub ușă, că deja s-o prise. Nu a fost așa, nu s-a simțit tare. Dar nu am simțit nimic, eu. Erați în casă sau afară? Da, în casă, dar n-am simțit nimic. Nimic? Nu s-a mișcat nimic? Nu. La ce etaj stați? La 1. Fetița au simțit ceva, dar m-au zis, dar eu n-am băgat de seamă. Chiar n-am... De ce n-ați băgat de seamă? Nu v-a fost teamă când v-a zis fetița? Nu, dar au zis și am crezut că poate au auzit la televizor sau ceva, dar nu. Eu dacă n-am simțit nimic, nu, chiar nu m-am dat seama. Am simțit, da. Unde erați? Aici, în blocul ăsta cu două etaje în casă, a început scaunul să-mi tremure și după aceea dulapul. Și atât, mi-am dat seama. Nu v-a fost frică, vă văd râzând? Da, nu prea sunt eu panicoasă. Și ce ați făcut? N-am făcut nimic, ce pot să fac? V-ați dus sub grindă sau? Nu m-am dus niciunde. Și nu vă este frică de o replică? Păi oricum a fost, încă una de trei, după câte am înțeles. Încă nu s-a simțit, nu a trebuit să mă panichez. Nici ambulanța nu a fost solicitată. Persoanele care au sunat la 112 au dorit informații și sfaturi. În urma cutremurului, la 112 au fost nu mai mult de 10 apeluri. Oamenii cereau informații și sfaturi. Nu a fost solicitată la niciun caz ambulanța, nu a avut nevoie de intervenția echipajelor de urgență. Oamenii care erau afară la plimbare sau pentru cumpărături spun că au aflat întâmplător că a avut loc un cutremur. Că a fost cutremur, da. Și s-a fost tare? Unde zic așa? Că și au întrebat mai departe. Și s-au speriat cei care v-au zis? L-au simțit? Bă, copii, dar oamenii maturi nu cred că se sperie de un cutremur. Eventual... Dacă se mișcă chiar tare, nu, atunci o ia la fugă, dar în rest nu cred că e o mare problemă. Stăteam în pat și se mișca patul cu mine. S-a mișcat tare? Destul de tare. Cam cât a durat? Câteva secunde, 3-4 secunde. La ce etaj stați? La 3. V-a fost teamă? Nu chiar. Și ce ați făcut în acel moment? M-am ridicat și m-am dus sub un toc de ușă. ISU Hunedoara a anunțat primele măsuri. Inspectoratul pentru situații de urgență Hunedoara a întreprins următoarele măsuri. S-a activat așadar grupa operativă sub comanda inspectorului șef. S-a prealertat întreg personalul din cadrul structurii operative a ISU Hunedoara. S-au efectuat recunoașteri preliminari în teren, în orașe și municipii sau în zonele sensibile în vederea identificării posibilelor pagube sau efecte negative ale cutremurului. S-a luat legătura cu comitetele locale pentru situații de urgență și cu primari pentru a asigura un climat de ordine publică, pentru a evita aglomerarea și pentru a asigura, de asemenea, defluirea persoanelor aflate în stradă în urma panicii create. S-a luat, de asemenea, legătura cu operatorii responsabili de buna funcționare a utilităților publice. Factorilor de decizie li s-a solicitat să fie mobilizați pentru a fi în măsură să treacă în cel mai scurt timp
la punerea în aplicare a planurilor de intervenție în cazul unei replici a cutremurului sau la apariția unor evenimente grave cauzate de acesta. Echipele de intervenție, de la nivelul fiecărei subunități ale Inspectoratului pentru Situații de Urgență Hunedoara, se află în acest moment în misiune, pe teren, fiind prealertate toate subunitățile de intervenție care acum efectuează misiuni de monitorizare a situației. De la Colegiul Național de Informatică Traian Lalescu Hunedoara, profesorul de fizică Mircea Nistor, cunoscut pentru rezultatele excelente ale elevilor, spune că el predă la clasă comportamentul corect în caz de cutremur. Există foarte multe metode la îndemâna fiecăruia dintre noi, începând cu acel rucsac cu lucrurile esențiale, pentru că dacă te surprinde un astfel de cutremur, este bine să ai la tine apă, este bine să ai la tine medicamentele pe care de care ai nevoie, bine să ai nevoie de o mini-trusă de ajutor, pentru că se pot întâmpla răniri și rămâi imobilizat pentru zile până când salvatorii pot să ajungă la tine. Dar e foarte important să ai telefonul încărcat pentru când se va putea comunica cu el și un banal fluier care poate să semnaleze salvatorilor că cineva este încă în viață și merită salvat. Când vine vorba dacă în România și românii sunt pregătiți în cazul unui cutremur mai mare, părerile sunt împărțite. Știți ce trebuie să faceți în caz de cutremur? Nu știu dacă neapărat sunt constructor de meserie, nu știu dacă neapărat sub grindă. Dar unde? Poate, unde? Nici noi nu știm până la urmă unde. Asta este, ce se face? Dar credeți că blocurile rezistă la un cutremur mai mare, să zicem la unul de 7? Asta da. Astea, turnurile, fiindcă sunt glisate. Deci sunt cu betoane glisate. Deci nu, astea nu sunt riscul mare. Nu știu cele de acum. Acolo, zic eu că e mai problemă. Și cele înainte de 7-7, probabil. Și ce trebuie să faceți în caz de cutremur? Da. Ce anume? Păi să ne băgăm sub tot cu ușii sau dacă putem să ieșim afară. Dar nu mai apuc, cine știe. Nu știu, vedem ce-o fi. Dar având în vedere cu tremurile care s-au produs în Turcia, credeți că nu ne speriem un pic mai tare acum? Bine, Turcia e Turcia, România e România. Acolo la București mai cu scuturile mai mare, dar aici în Ardeal mai puțin. Așa aici a fost 5,2 totuși. A fost și în... mai fost o dată la Hațec, ceva mai mare, în 2004 sau cam așa ceva. Profesorul Mircea Nistor spune că există în lume tehnologii care să diminueze efectele cutremurelor, doar că acestea nu sunt folosite. Păcate, este un subiect la ordinea zilei acum și păcat că după o vreme se va uita iarăși pentru o perioadă mai lungă de timp și oamenii nu se pregătesc din vreme. Există foarte multă experiență acumulată și în ceea ce privește cum ar trebui să se construiască clădirile în așa fel încât energia de vibrație a solului să nu fie transmisă destructiv clădirilor. Există posibilitatea de a instala amortizoare de oscilații, dar nu o face nimeni, considerând că e poate o cheltuială inutilă, că dacă n-a fost ieri, dacă n-a fost altăieri, poate nu o să fie nici mâine, nu o să fie nici poi mâine, dar uite că din când în când se întâmplă și e groaznic și ne agităm atât de mult pentru poate câteva luni, după care iarăși intrăm într-un ciclu de lungă nepăsare. Cutremurul s-a resimțit și în alte orașe, precum Sibiu, Craiova, Pitești, Timișoara, Cluj-Napoca, Arad, Brașov, Ploiești. Acestea au fost urmate două replici de 2,4 grade și respectiv 3 grade. Ambele replici au avut epicentrul în aceeași zonă seismică, Oltenia, județul Gorj.